Salutare fetelor și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi o să facem un vlog cu noutățile la porumbei. Uitați aici porumbei. Este seară. O să le dăm și masa de seară. Pun pe pauză și le dăm mâncarea. Revin. Am revenit. După cum vedeți aici le-am dat masa. Acum se duc să mănânce. Nu prea le este foame, pentru că le-am mai dat. Acum pun pe pauză și revin cu noutățile. După cum vedeți aici avem un ou la o pereche de voiajori. Aici avem două ouă, trebuie să scoată săptămâna asta. În continuare o să prezint și puii, cum au evoluat. Pun pe pauză și revin cu primul pui. Acesta este primul pui. I-au făcut o gușă foarte mare, uitați. Revin cu al doilea pui. Am revenit cu al doilea pui. Uitați-l și pe acesta. Inele din păcate nu am, să inelez. Dar trebuie să cumpăr. Și acesta. Are o culoare foarte frumoasă. Îmi place foarte mult. La acesta i-am pus un inel avut de mine. Stai să mă uit. 2017. Inel de 2017. N-am mai avut inele. Trebuie să cumpăr de 2021. Și revenim cu următoarea noutate. După cum se vede, o pereche de voiajori mi-au ouat aici sus, într-o magazie, aproape de volieră. O să-i las perechea asta de pui să-i crească aici. Uitați, wow! Perechea asta o să las să o crească aici. La următoarea pereche o să-i bag într-o boxă. Cam atât a fost cu acest vlog. Cu voi a fost Robi și ne vedem la următorul vlog. Pa, pa!